Salut, prieteni! Eu sunt Cătălin și astăzi am să vă vorbesc despre pasărea nandu. Păsările nandu, cu denumirea științifică Rhea americana, sunt struții din regiunile de est și sud-est ale Americii de Sud. Sunt un gen de păsări alergătoare, nezburătoare din familia Reide, din ordinul Struționiformes. Struții nandu sunt păsări alergătoare tipice, locuitoare ai stepelor, dar și ai regiunilor cu tufișuri rare. Indienii considerau struțul nandu cel mai bun vânat și dacă această specie nu s-ar fi înmulțit așa de repede, probabil că ar fi dispărut de mult. Nanduul are capacitatea de a fugi foarte repede, de a obosi și zăpăci și cel mai bun cal prin dibăcia cu care se strecoară din cele mai complicate situații. Sunt păsări înalte, de circa 1 metru și jumătate, o greutate între 20 și 40 de kilograme, au picioare lungi cu 3 degete și aripi relativ mici. Există doar două specii. Numele de nandu este dat de indieni și se datorează sunetului pe care îl scoate masculul în perioada de împerechere. Masculul și femela au penajul aproape la fel de colorat. Singurele diferențe constau în faptul că femela este mai mică și are culorile puțin mai deschise. Aripile sunt prevăzute cu pene lungi și moi care atârnă, au un rol de atracție în perioada de împerechere, dar și rol de ușurare a alergării prin faptul că sunt depărtate de corp. Capul, gâtul și coapsele sunt acoperite cu pene și fiecare aripă se termină cu o gheară pe care o folosesc să se apere de prădători. Când aleargă, nandu își folosesc aripile pentru echilibru. Penajul este de culoare cenușiu spre brun cu alb, oferind un camuflaj eficient în iarba înaltă și vegetația de arbuști. Masculul are un guler mai închis la culoare la baza gâtului în timpul sezonului de reproducere. Este o pasăre sociabilă care trăiește în grupuri, deși masculii care se înmulțesc sunt solitari o mare parte a anului. Hrana lor constă din frunze verzi, fragede, pe care le pasc de pe sol, dar și din semințe sau insecte. Fermierii prețuiesc struții nandu, deoarece aceștia curăță împrejurimile de șerpi, lăcuste, scorpioni și păianjeni. Uneori se pot vedea struți nandu amestecați printre cai și vite, dar totuși ei se feresc de câini și oameni. Își fac cuiburile ascunse în iarba înaltă din savane. Masculul are 5 până la 7 femele care își depun ouăle în același cuib. În timpul sezonului de împerechiere, masculii produc un sunet asurzitor pentru atragerea femelelor, apoi le curtează cu o etalare impresionantă a aripilor. Astfel, o pontă poate ajunge până la circa 50 de ouă de culoare galbenă albicioasă. Acestea sunt clocite doar de mascul, care apoi va conduce și puii. Perioada de clocire durează între 36 și 44 de zile. Ouăle ajung la circa 700 de grame greutate. Puii ies din nou la începutul lunii februarie și au corpul acoperit cu puf, cu dungi longitudinale de culoare închisă. Puii cresc foarte repede, după primele 5 zile fug atât de repede încât un om nu reușește să-i ajungă. În primele 5 săptămâni, puii își urmează numai tatăl, apoi și femela se alătură familiei. Deseori, mai multe familii se asociază și atunci pot fi văzute trăind la oaltă, în savană, turme întregi de struți nandu. Fuga este aproape singura armă de apărare și se caracterizează prin niște zigzaguri rapide, însoțite de mișcări de derutare executate cu ajutorul aripilor, care sunt lăsate să atârne când într-o parte, când în cealaltă a corpului. Nandu poate să traverseze râurile în not, ținând corpul aproape total cufundat în apă. Maturitatea sexuală este atinsă la 2 ani. Carnea struților nandu era foarte mult apreciată de băștinași. Din această cauză, în trecut, aceste păsări erau vânate fie cu arcurile, fie cu bolasurile. Acestea însemnau două bile legate între ele cu o sfoară și erau aruncate cu dibăcie și se înfășurau în jurul picioarelor păsării în fugă, doborând-o la pământ. Struțul nandu nu este în pericol de dispariție. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu sunt Cătălin și până data viitoare, numai bine!